Alea principală din Parcul Crân, care este locul de promenadă preferat de buzoieni în toate zilele săptămânii și în orice anotimp, a intrat în lucru din această dimineață. Majoritatea teilor care mărginesc aleea sunt foarte bătrâni sau se află într-o stare avansată de degradare din cauza bolilor care îi macină. Din aceste motive, primarul Constantin Toma a dispus ca bătrânilor tei să li se aplice o toaletare parțială pentru a nu pune în pericol integritatea buzoienilor ieșiți la plimbare. De-a lungul aleii principale, de la poartă până la mausoleu, avem în aliniament arbori de tei, care au ajuns într-un stare de vegetare lâncedă, caracterizați prin apariția putregaiului, a ramurilor uscate, atât la bază cât și în coronament, a lichenilor, a lăsarilor lacom și așa mai departe. Și îndeosebi există un potențial, un real pericol la crengile și ramurile uscate, ținând cont că acest parc este cel mai vizitat din orașul nostru. Odată cu venirea toamnei, când teii vor intra în repaus vegetativ, operațiunile de toaletare vor fi reluate, iar unii dintre pomii care ar putea pune în pericol trecătorii vor fi tăiați. Între pauzul vegetativ o să facem o lucrare amplă, vom face o comisie, că după 26 o să intre în vigoare un regulament al spațiilor verzi, care va analiza fiecare arbor în parte. La 2 metri și ceva, acolo este o scorbură, un putregai. La un vânt puternic, la o ploaie mai puternică, la o zăpadă cu îngheț, oricând poate cădea. Teii care vor fi tăiați vor fi înlocuiți cu arbori din aceeași specie. În această primă fază, toaletarea din Parcul Crâng se aplică doar copacilor de pe alea principală, între poarta Crângului și obelisc.